Salutare toată lumea, este Andrei, alături de Nicu și vom filma Mitosis. Oricine știe acest joc, n-are cum să nu-l știți. Eu nu știu. Este un joc super. Ce rost, mă, retardatul? Că m-aș pe fața ta. Și pe fața ta. Și m-am mâncat-o, nu? Intri și tu, Sorine? Ce, mă, nu? Deocamdată. Nicule, hai să intrăm pe primul loc. Ba da. Facem timul Baștanii. Timul prostii. Și ta. Tu n-ai văzut ce calitate ai? Eu cel puțin filmez 720p pe 60 de fps-uri, nu ca tine, 480 de De p. ce calculator ai? De baloroși, ca tine. Așa și? Tu ai o Să pară, nu. Așa că... Așa că taci. Câte abonați ai? 14. Ai auzit, da? Fă-mă pe vărtus, pe factul. Bă, mă, ele... Nicule, ai degetul magic sau trebuie să folosesc eu? Fac la în cur. L-am scos, bă. Ai scos? Da, mă enervează. Și el și frasul. Scuzați-ne, oameni buni, pentru incidentele astea, dar ce vreți să le facem la copiii tâmpiți? Frasul mă enervează cel mai mult al rău. Nicule, unde ești, bă, că am nevoie de tine? Eu sunt pe unde cu stânga. M-am mâncat. Stânga sus, vin și spre stânga sus. Facem timp amândoi, mă spar de mai multe ori ca să fac scorul cât mai mare. Ca Nicu. Eu sunt fix în stânga sus. Uite-te, ce faci, mă? Eu și cu Nicu facem acest lucru. Când se unește el, ba intră el în mine. Dacă vine cineva mare, ba intru eu în el. Fugi, daci. Și strângem cât mai mult scor, așa. Și vezi că vine... Bă, l-am mai văzut odată pe ăsta, tu? Pe G.C. Cătălin ăsta. De câte ori l-am mai văzut on? Și tu, nu? Și eu l-am văzut pe primul loc. Oh my god, trebuia să-l mănânc. Trebuia să-l mănânc. Ăla de azi de dimineață, cred că e on. Nu cred. Bă, da! Că de când ne jucam noi de dimineață, nu știi că era? Era pe locul 2. Copiii disperați de Mitos. Ce să le zici? Hai să-mi pun și eu cam de-astea. Fotografie de aia făcută de tine? Nu. Poțiune. Am făcut 200 scor, bă. Eu am 76. Mă aleargă 2. Eu sunt spart în 4, vine Cătălin, căcatul să mă cac pe fața lui. Își dă din caracter în caracter. Dar dă și tu. Nu pot, că eu m-am mai spart iar în 4, adică eu strâng scor, nu ca prostul ăla. S-a spart în 4, frate. Uite, iar se sparge, fii atent că iar se sparge. Hai că nu s-a spart. Oh my Scuzați-vă, sunt puțin răci și nu pot să vă obțin. La răceala de la tata. Oprește-mă și tu televizorul ăla. Mamă, cât de prost să fii. Cât de prost să fii, Doamne. Unul pe nume Master era în spart și era mai mare decât mine. Și că s-a spart și s-a spart fix în caracterul meu puțin mai mare. M-am unit. S-a spart, el era spart în 2, am mâncat unul și m-am spart iar de 4 ori și l-am mâncat de tot. Cine te-a mâncat? Uite pe Master, ăla are level 40, mă-l dă mare. Eu vreau să-l mănânc pe Vlad. S-a avut iar bulan, a prins ceva pe aici, eu știu.
Pe unde ești? Strâng scor. Între pe locul 10. Îți pe 5 eu. Au, da, da. Și-a spart ăla după primul loc, nu știu ce a făcut. Dacă era ăla după primul loc, eu știu care era, eu știu că era mare. Am stat atâta ca să mă sparg pentru că m-au întins pe, pe scaun, că mai mult mă joc cu mâna. Te-am încat? Da, mă. Pe unde ești? Da, eu l-am făcut mare rău de tot. Nu știu, dar mă îndrept pe undeva. Pe unul îl cheamă Drăcușor. Pe mine m-am ca Miguel ăla. Miguel 3 Pro. Ia! Mă leagă unul. 2015. Eu fac câte puțin XP pe aici. Andrei, Ce-i? să mă gândești. Aici. Acum că alea bun. L-am ca pe unul, gata, i-am mâncat. Oprește-mă și tu televizorul ăla că mă enervează. Mapa, m-am mâncat ăla. Vedeam și o liniștit și m-am mâncat. Așa se descară. Pe ăla după primul loc, ăla după locul 5, cred că joacă Minecraft. Care? Care? Ăla după locul 5? Da. Bă, o știi pe aia că vrei să faci mulți abonați? Cum să faci mulți abonați? Cum? Joacă Minecraft. Da, chiar. Da, gata, m-am pus de mai că. Drăcușor, uite-l pe drăcușor, m-am unit. Andrei, după ce facem asta cu Minecraft, ce m-am putut și de așa. Da, mă, da. Și ce facem? Dar ce facem în modul ăla? Da, mă, da, nu știu, cred că nu-l lasă să intre. N-are net. Mă lași pe mine. Eu fac timp cu unul, de pe nu știu care loc. Pe ce loc ai treabă? E pe locul 3 acum. Ăla face timp. Mhm. Pe mine mă aleargă pe primul loc. Nu pot din cauza lui. S-a spart Superman. Deci eram atât de mic și s-a spart ăla de pe locul 8 pentru mine. Ce nebuni. Nu mă, nu Mihăiță. Nu mai întâmplă mâncat. Ai văzut că mă mănâncă de ușor. Andrei, Asta e timp cu mine.
Dă și mie feed, bă. Dă bă și mie. Să vadă că facem timp. Dă-i și lui feed, dă-i și lui feed. Lasă-mi-l mie! După el! Ador! Hai după unde s-a dus ăla? Nu știu, îl găsim noi. E Ctabatoza. Stai să nu mă mănânci. Cred că... Te-a mâncat? Nu. Unde e ăla, mă? Acolo, unde eram. M-am dus mai în stânga și de-aia te-a mâncat? A, nu, uite, ești pe locul nou. Unde-i, mă, ăla, că nu-l văd? Nicule, unde sunteți, mă? Bă, nu vă găsesc. Sunteți prin stânga? Am intrat în el, capăt. Sunteți prin stânga? Nu știu unde suntem, dar eram pe undeva pe la mare. I-am dat-o cu video. Bă, da, chiar sifonele se mâncă pâine caldă? Ce, mă? Sifonele. Nu știu. Eu cred că pâinea caldă se face mai greu. Ești pe lângă el? Nu știu unde e. E pe al doilea loc ăla. Păi da, dar nu știu unde e. Eu sunt lângă el. Unde sunteți? L-am mâncat. L-a mâncat? Da, ne-am mâncat totul. Ne-am mâncat cu 3 ei. În fine, cam atât a fost episodul, oameni buni. N-a fost cine știe ce, eu sper să vă placă. Baftă!